Are doar 27 de ani, dar dă dovadă de o maturitate și o responsabilitate caracteristice unui om de 60 de ani. Se află în închisoare pentru prima dată, a tâlhărit pentru a avea și el mai mult. Care este povestea lui și ce spune despre venirea la închisoare, aflați imediat. Am vrut să am și eu mai mult, dar nu am ales calea cea bună. Este declarația lui Marian, un condamnat aflat pentru prima dată în închisoare. Bine v-am regăsit, sunt Adriana Stoicescu și, cum știți deja, urmează Condamnații, emisiunea poveștilor din închisoare. Tânărul din aceste imagini poate fi un exemplu pentru oricine. Poate fi un model de reinventare într-o lume în care doar frustrarea și ilegalitatea domnesc. Nu are cine știe ce carte, dar a absolvit cu brio școala străzii. Vorbește cu o sinceritate dezarmantă. Face parte, în momentul de față, din lumea condamnaților închisorii Jilava. L-am întâlnit săptămâna trecută. Dacă l-ați vedea pe stradă, probabil că nu v-ar atrage atenția cu nimic. Ascultându-l însă, faci ochii mari și privești omul din fața ta. Ce ai făcut de ajuns aici? Ce să fac, doamne? M-am turat. Am vrut mai mult, prin metoda asta cu spartul caselor, și am ajuns aici. Aveam un loc de muncă. Lucram ca operator calculator la o firmă de pariuri sportive. Și pe urmă am început să... Dar cum ai intrat la anturajul ăsta? Cum să intru, doamne? Îi cunoșteam, știam ce fac, am zis că să mă duc și eu, că poate pot să obțin ceea ce vreau. M-am mulțumit cu ce aveam eu și... Dar ce vrei tu? Ce să vreau, doamne? Mai mult de la viață. Adică? Să pun mâna pe o sumă mai mare de bani, mă apuc să fac ceva. A fost prima dată când ai intrat într-o casă? Da. Cum ați fost prinși? La un an după ce am săvârșit această infracțiune, am fost duși în fața oamenilor legii, la anchetatori. Bineînțeles că n-am recunoscut, că îți spuneau un alt mod de operare. Am crezut că nu este vorba despre noi. Și într-un final, după vreo lună jumate, am recunoscut. Și am și spus domnului președinte de ce n-a recunoscut, că nu era mod de operare așa. Adică nu mi-am dat seama că este vorba despre noi. Și asta a fost. Da, cum ați operat voi? Ce s-a spus în instanță și voi ce făcuseți, de fapt? Noi am intrat să spargem casa știind că nu sunt locuitori acasă. Am văzut când a plecat 3 sau 4 persoane și am crezut că nu mai e nimeni acasă. Și când am intrat să mai afla o doamnă cu un copil mic, cu 2-3 anișori. Când a văzut unul dintre noi că se află cineva în imobil, a strigat. Pe care, într-un minut, 2-3, cât a durat, de ne-am strâns, n-am mai stat acolo, am plecat la mașini și ne-am spre casă. Și ei au spus că am stat mult acolo, că ne-am dat drept polițiști, că am avut armă de foc, că ne-am luat de partea vătămată să ne spună unde sunt banii. Bineînțeles, în instanță și partea vătămată a declarat și ce n-am făcut și aia a fost. Marian te cucerește prin felul lui de a vorbi imediat. După cum l-ați auzit, a ajuns în pușcărie, condamnat fiind pentru tâlhărie, una dintre cele mai grele fapte din codul penal. Justiția l-a trimis după gratii pentru 5 ani. Are aproape 2 ani de când este încarcerat, un timp în care s-a reinventat. A luptat să supraviețuiască. Familia ta a știut ce ai făcut? Familia mea a aflat că eu am făcut această infracțiune odată cu domnul președinte, în instanță, și cu domnul avocat. Și cum au reacționat? Vă dați seama, cum, că m-am uitat la fețele lor, erau schimbate,
Poru mi-a spus la vizită că de ce n-ai zis? Dacă n-am știut, bine, n-am știut. N-aveam. Am crezut că mai bine să nu le spun și să o țin pe a mea. Dar când ai fost arestat, ce au spus? Ce să vă spun, doamnă? Eu stau decât cu mama mea și înainte de să mă aresteze, am mai fost toată în vizită la noi, mascații, dar de la Poliția Capitalei și n-aveam treabă cu acea faptă. A avut un șoc, vă dați seama, spart ușa, a făcut pe acolo dezordine, întrebau de mine unde sunt. Eu am trecut pe acolo cu mașina și am văzut că sunt mascații la noi și am sunat acasă după telefon și am întrebat, ce faci, mamă, ești bine? Și m-aș mai că, da, sunt foarte bine. Și am auzit când a întrebat unul dintre ei, cine e, doamnă? Și am închis. N-avea cum să mă găsească, că am sunat cu număr ascuns. Am închis telefonul și m-am dus, m-am prezentat la Poliția Capitalei a doua zi, dar cu domnul avocat. Bineînțeles, m-au ținut vreo oră jumate de acolo și mi-au dat drumul, că au văzut că nu sunt vinovat. După care, la vreo 3 săptămâni, o lună, a venit și de la Poliția Ilfov, care acum sunt aici. Cum a fost în arest preventiv? La început, am ajuns prima seară, era seară, 6-7, era așa sinistru, zic, lumină galbenă, mulți și în cameră, geamurile cu plastă și cu pânză de păianjeni, zic, mamă, unde am ajuns? Eram foarte obosit atunci. Am băut, mai știu, apă, am mâncat o pungă de snacks-uri și am dormit așa mai mult de supărare și de până a doua zi. A doua zi am început să vorbesc cu băieții, m-am întrebat cu ce sunt, le spuneam într-una că, dar, că sunt arestat, dar sunt vinovat, nu e vorba despre noi, că s-a făcut greșeală până și lor. M-am obișnuit cu greu, dar m-am obișnuit. Ce ți-a atras atenția prima dată când ai intrat în arest? Ce să vă zic? Camera. Ce să-mi atrag atenția? Camera, băieții de acolo, că erau mulți. Mese, se jucau, remi, mă știu de jucau. Și paturile așa, cum era așezat, că nu știam, vreți să vă spun, nu știam cum e. Mi s-a spus acasă. Vezi că se știa de instanța asta, că am venit, cum să vă explic, eu când au venit a doua oară mascații, nu eram, eram plecat în Germania. Și am vorbit pe rețeaua de socializare pe Facebook și mi-a zis că au fost mascații la noi. După care am sunat acasă și mi-a lăsat vreo două, trei citații în vederea măsurii arestării preventive. Asta pe 1 aprilie. Și am zis să mă duc, că zic că nu e vorba despre noi, să mă duc acasă, e mai bine, că dacă nu mă prezentam până pe data de 8, mă dădeam în urmărire general. Și mă gândesc că mi-era mai greu. Am venit acasă pe 5, am luat legătura cu un domn avocat, i-am explicat despre ce este vorba, mi-a dat o foaie, precum că am venit și că o să merg la instanță până la data la care mi s-a spus să ajung acolo. Și pe urmă, când am fost, m-a arestat direct din instanță, era tata cu mine, a început să plângă, bineînțeles, mi-a dat câmele și mie, mai era un prieten, era zăpăcit, nu știa ce să fac. Senzația așa de teamă, cu sirene, zic, cine știe ce am făcut, adică, cum să vă zic, tot orașul, s-a uitat lumea, s-a uitat alea, zic, mamă, ce am făcut. Să nu mai spun că am fost acasă la percheziții după arest, acasă și cătușele la mâini, se uitau vecinii de la bloc, o rușine, și le-am zis, dați-mi vă rog frumos cătușele jos, că nu fug, că mă vede foarte mulți vecini și nu pot, mi-e rușine. Hai, lasă-mă că nu ești tu vreo Elena Udrea. Zic, păi nu sunt domnule Elena Udrea, dar mă cunoști pe mine, oamenii ăștia. N-au s-a înțeles. Am intrat în casă, n-a vrut să mă lase nici să fumez, până la urmă am fumat, bine, cătușele la mâini. Mama se pregătea de pachet, că nu știa că am, mă aduc în, stai că nu m-am uitat, la percheziții după arest. Îmi făcea pachet. Era plecat, a venit într-o fugă. Ce să vă zic? Condamnatul Marian Gabriel Buzatu, un alt nume din multe altele existente în închisoarea bucureșteană, un deținut care povestește fără rețineri cum este viața de condamnat. Nu o cosmetizează, dar nici nu o îmbracă în lacrimi. Vorbește cu pertinență despre cei care ajung în spatele gratiilor. Când am dat în casa mea, de acolo, am zis că nu e adevărat, că am intrat cine știe în ce, cum să vă explic, într-un mare lux.
De fapt, chiar dacă diferența dintre el și casa mea e mare lux. Geamurile albe, curate, lumină, mirosea frumos, șifonierul în hainele, miroseau altceva, cocolină, parfum în cameră. Ce să vă mai spun? Mai întrebați-mă și vă răspund că... Cum a fost când ai auzit condamnarea? Eram la Rahova pe secția 6 și tot așteptam de vreo săptămână pronunțările. Mai eram în cameră cu un băiat care este cu mine în dosar și am înțeles de la soția lui, ce a spus lui, că aș fi condamnat 5 ani jumate. După care sună acasă și spune mama mea că sunt condamnat 5 ani. Zic, da, e mai bine cu 4 luni, zic, eu făcusem o socoteală. Pe moment n-am conștientizat. Adică în ziua aia mi-a fost cum mi-a fost, dar a doua zi parcă nu puteam să mai merg. Cum să vă explic? Simțeam că picioarele mele nu sunt în regulă. Și oftam într-una, în mintea mea aveam mai socotel, nu mai calcule, că o să stau pe aici, ce o să fac. A fost greu, dar mai greu a fost a doua zi. Ușor, ușor am început să conștientizez că n-am ce să fac și trebuie să fac pedeapsa asta. Orice aș încerca eu, oricât m-aș consuma, nu rezolv nimica. Am început să mă acomodez, am fost mutat după o secție pe alta, că am rămas definitiv. Am ieșit la un loc de muncă, tot cu cunoscuți după la noi, că sunt mai mulți arestați. Hai bă că treci peste, hai la muncă, mai jucam un remi, mai făceam o glumă, o asta. Dormeam, a trecut timp. Uitați-vă că mă uit înapoi și dacă stau așa să iau mărunt, foarte greu, dar cu toate mă gândesc, zic, uite, au trecut 2 ani și 3 luni, parcă nu vine să cred. Cum a fost ziua aia când ai intrat pe partea unei închisori? Mă strigau, sunt mulți băieți de acolo care au fost pe secția 5-a, mulți. Unele din 3, 3, 5, 7, câți au fost ei și aveau geamurile la camere spre exterior, spre PC2. Și strigau la mine, mă uitam, cheamam, ba pe jos, ba pe sus, nu știam care, cum strigă. Până la urmă, mă uitam așa, nu știam ce se întâmplă, ce mai am de făcut, că cu bagajele, cu unde ajung, în ce cameră ne bagă, cum fac duș, că ziceau alții trebuie să faci duș după PPD, alții că să faci în cameră, n-ai voie cu aia, n-ai voie cu aia, zic, ce am la mine, ce îmi trebuie. Adică mă refer la fierbător, la mai multe chestii, vase, detergent, ce trebuia. Nu știam când ne scoate la magazin, mi-a zis că nu pot să sun acasă nu știu cât timp, că trebuie să îmi facă cardul, să dau cere. Nu știam cum să fac cererile când am ajuns pe cameră. Ce sfaturi ai primit de la ceilalți deținuți când ai fost încarcerat? Doamnă, să știți că cam toți m-au învățat de bine. Părerea mea. Să-mi văd de treaba mea, să nu mai fac greșeli, să fiu atent, să nu vorbesc ce nu trebuie, să nu mă bag seama cu toată lumea, să respect organele din interiorul penitenciarului, să mă comport de adecvat, să nu se facă raport. Că dacă îmi fac un raport, este mult mai greu. Rămân pe cameră, să tai drepturile, nu mai mă scoate la muncă, la comisia de eliberare, să ia în considerare. Cum e lumea asta a condamnaților? Ce să vă spun, e o lume cu circuit închis. El e rupt de realitate. Altceva, alte reguli, alte legi, trebuie să știi să te exprimi, că să te lege la... are mai multe înțelesuri o vorbă. Cum să vă zic? Să știi să respecti, să fii respectat. Să nu te iei bunul după altul, să ieși tu ce e mai bun de la fiecare, dacă te învață ceva, de bine sau de rău, tragi concluzii separat, asta este, gândești ce mi-a zis, are dreptate, nu are dreptate, e mai bine cum cred eu, mai bine ce îmi spune el. Nu s-a considerat niciodată nevinovat, spune oricui că își merită soarta, dar povestește în același timp că a vrut și el mai mult, a vrut să aibă mai mulți bani. Nu a știut însă cum să-i obțină cinstit. A căzut pradă amăgirilor anturajului din care făcea parte. Acum regretă amarnic tot ceea ce a făcut. Pe de-o parte, este împăcat că a intrat în lumea condamnaților. Spune că altfel nu ar fi realizat ce făcea și nici nu s-ar fi schimbat. Altfel nu ar fi ajuns bărbatul de azi. Cum e mai bine să te comporți în lumea asta? Să fii cât mai cu minte, domn. Să vezi de treaba ta. Cum să vă zic? Să încerci să treci pe aici ca peștele prin apă. Nu prea multă, cum să vă spun eu, vorbă cu toată lumea,
Salut, salut. Mergi la un loc de muncă, îți faci un program al tău. Ce să vă zic? E bine să fii căutat săptămânal, că parcă te aștepți de la săptămâna la stână să vină vizita, să mai vorbești cu cei de acasă, cu familie, cu prieteni, cu... Întreb ce se întâmplă, ce e acolo. Ce fel de om erai tu înainte de închisoare și cum ești acum? Te-a schimbat în vreun fel detenția? Doamne, eu am vrut să nu mă schimbe cu absolut nimica, să rămân la fel, adică să n-am nimic de aici. N-am vrut să-mi fac nimic, niciun tatuaj, nici să mă cunoască mai multă lume decât mă cunoștea. N-am vrut să iau nimic de aici. Și m-a schimbat puțin că vezi cum este omul așa în general. Că mulți vin cu ei de acasă. Și aici, cu timpul, îi vezi toate părțile. Îl cunoști mai bine ca pe tine. Și datorită lor că îi cunoști pe ei, îi cunoști pe ceilalți. Și îți dai seama, în două, trei cuvinte, unde vrea să ajungă și ce vrea de fapt. Și cum e omul în general? Doamnă, are două fețe. Cam toți oamenii au și o altă parte care e mai ascunsă. Asta este părerea. Și de aici ce m-ați întrebat cum sunt acum, mi s-a schimbat gândirea și eu zic în bine, datorită faptei care am făcut-o, greșelii pe care am făcut-o și îmi pare rău de ea. Și nu o să mai fac așa ceva niciodată, pentru că îmi doream, erau zile care îmi doream să pot să ies afară, cu pungă de simț să mă plimb. Și nu poți. Nu ai ce să stai în cameră închisă. Tu ce crezi că e cel mai important în viața unui om? Doamnă, sănătatea și fericirea sunt primul loc. Și libertate. Dacă le ai, e bine. De ce ți-e cel mai tare dor de afară? Doamnă, de tot. De pietre de pe stradă, care nu o să mai regăsesc, s-a asfaltate. De tot. Și de toți. De toți. Și de dușmani, și de prieteni, și de cei pe care nu-i băgam în seamă decât salut și mai departe, de vecini, de cunoștințe, de toată lumea. Acum am și un nepoțel, nu l-am văzut decât în poze. Sora mea a să mărite, nu sunt acolo. O mătușă mi-a decedat, am fost aici. Care a fost cel mai greu moment în toată perioada asta de detenție, de până acum? Condamnarea când am aflat-o. Atunci mi-a fost cel mai greu. Că la început era o speranță. Scap, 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 scap. Când afli că nu mai ai ce să faci, e cel mai greu. Și mai ales când te trezești dimineața și vezi că de multe ori visezi că ești acasă. Deschizi ochii și închizi înapoi că zici, bă, mi se pare, visez. E greu, doamne, ce să vă spun. Ar fi ideal dacă toți cei care ajung după gratii să se transforme precum acest tânăr. Pentru el, cei aproape 2 ani de detenție executați până acum au însemnat doar schimbare în mai bine. A încercat să ia din condamnare tot ceea ce era mai bun. A încercat, cât a putut, să stea departe de răutățile lumii închisorilor. Nu a vrut să învețe să se bată, să învețe să fure sau să înșele. A încercat să muncească, să citească pe cât posibilul și să plângă. Ce fel de om ești tu? Cum te descrie? Cum să mă descriu, doamnă? Eu cred că sunt o persoană care... Sunt înțelegător, accept realitatea, mă enervez cam repede, dar totodată mă controlez, adică mă gândesc un pic și îmi pot reveni, sunt impulsiv așa, firea mea, dar cu timpul aici am început să mă stăpânesc, să gândesc înainte să spun ceva, m-am apucat la telefon câteodată că cu părinții, cu ai mei, mă descarc, decât să vorbesc, să mă aud de toată lumea sau cu toți, să fiu mai diferit, mai bine cu ai mei și mă înțelege. Am acumulat prea mult rău, prea multă energie, cum să spun, pozitivă și mă descarc. Vorbesc puțin mai tare, mai aprins, mă revin. Oricum, când o să ies de aici, vă dați seama că o să merg la un psiholog. Siguranță, 100%. Ce crezi că nu vei uita tu niciodată de aici? Am înțeles, doamnă, că după puțin timp uiți tot. Nu cred.
Uiți-o că vrei să uiți. Dacă te gândești înapoi, foarte puțin îți vine în minte chestii. Nu o să uitam nimic, a mai fost greu și cu spălatul meu, cu igiena mea și cu spălatul hainelor. Cu tot, cu, cum să vă zic, cu schimbatul patului, cu tot mâncarea, că trebuie să te organizezi, să-ți ajungă, să ai ce trebuie în permanență, că nu ești ca acasă, n-ai rămas fără ceva, de fugă la magazin. O săptămână. Care este regula cu care tu te-ai obișnuit cel mai greu aici? De fiecare dată când ai nevoie de ceva, acum, la regimul unde stai aici, la semideschis, e mai diferit. Dar la închis, orice ai nevoie, trebuie să suni, să rogi, să se deschidă ușa, dacă se poate, dacă nu. Oriunde vrei să mergi, trebuie să fii soțit și să bați la ușă dacă poți să ieși din cameră. Până și la aer. Erai însoțit. Dacă nu vrei să mai stai, că te lisai și de aer. Dar e o stare ciudată. Te uitai împrejur, numai ziduri și plase și deasupra și într-o dată, bă, nu vreau să mai stau. Mai vedem, mă duc în cameră, că murea televizor și mai uit că stai aici. Și nu puteai să-i trebuie să stai acolo cât era program. 2 ore. Sau o oră, jumate, nu mai știu sigur. Cum trece timpul la închisoare? Doamnă, eram acasă și aveam niște prieteni arestați. Și chiar mă gândeam și la chestia asta. Zic, cum treci timp acolo? Ce ori face o zi întreagă? Că vedeam ce câte lucruri fac într-o zi. Că nu știam cum e. Și acum, dacă ești la un loc de muncă, trece timpul. Pleci dimineața, vine apoi, ești obosit, îți faci o baie, dormi o oră dacă o dormi, dacă nu mai stai puțin la un joc, la o vorbă cu băieți, mănânci ceva, face ceasul 7-8, la televizor o oră 2, dormi, o iei de la cap. Păi când dacă